Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Meme și înainte de toate vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi fac o citire pentru energia colectivă, generală, pentru a vedea care sunt mesajele din câmpul colectiv, pentru a vedea ce informații noi ne mai apar. Vă rog tare mult să luați de aici doar ceea ce rezonează cu voi, doar ceea ce poate vă ajută, ce nu lăsați deoparte. Folosiți-vă de asemenea și discernământul în cele auzite, pentru că eu relatez prin perspectiva mea și prin experiența mea de viață. Asta nu înseamnă că dețin adevărul absolut. Nimeni nu o face. Este o răzvrătire mută în câmpul de energie și sper să vă aliniați cu sufletele voastre și să găsiți în voi puterea, fiecare dintre voi să emiteți bunătate, să emiteți energie pură, iubire, să lăsați în urma voastră ce nu vă ajută pentru schimbarea pe care o doriți. Să vedem astăzi pentru voi, dragii mei, ce mesaje apar. Să vedem de ce plânge Ardealul și Banatul, Moldova și tot regatul divin. Ce e în sufletele noastre astăzi? Mesajul de astăzi este să radiem. Dar vedeți aici, totul este în comuniune. Plante, animale, natură și omul. Și omul care fuge și uite aici are cineva un horn, nici nu știu cum să-i spun, care printr-o spirală are sunet. Deci, mie mi-a venit astăzi în minte cântecelul ăsta, care vorbește despre o suferință, despre mândria oamenilor, dar și despre faptul că până la urma urmei există unitate în fața unui dezastru, să spunem, și că dincolo de graniță chiar și așa ne putem uni unii cu ceilalți. Alergăm toți către vremuri mai bune, însă vremurile mai bune se creează acum de noi toți. Radiem. În alta preoteasă, subconștientul, aflăm niște informații care ne ajută să facem pași iuți, consistenți, stabili către ceea ce ne dorim. Cineva aici fuge de acasă, poate vreți să faceți o schimbare, poate sunteți în grabă, vă grăbiți astăzi să ajungeți undeva. Dacă vă grăbiți să ajungeți undeva, atenție la gânduri, atenție la ceea ce faceți, uite, informații, acte, treburi de rezolvat, birocrație, poate. Este important să fiți conștienți de gândurile voastre, pentru că în funcție de acestea veți obține și voi rezultatele pe care le căutați astăzi. Avem culoarea galben, plexus solar, încredere că rezolvați. Și aici avem armonie, o balanță, avem o barză cu gâtul distorsionat, adică greu spun ce vreau să spun. Avem planeta Venus care este în Leu și o mână divină care, iată, are legătură cu plantele. Din plante aflăm răspunsul. Am și numărul 15, care în esența sa vorbește despre capacitatea omului de a depăși planul fizic și ceea ce a fost învățat că este viața. Asta înseamnă diavolul, o viață controlată, o viață a codependenței, o viață în care omul se axează pe partea sa instinctuală, nu pe partea sa evoluată, și în care omul depinde de tot ceea ce îl înconjoară fără să conștientizeze că are liber arbitru și puterea să nu depindă de tot ceea ce îl înconjoară. Depindem, da, de ecosistem, depindem de comunități, însă nu depindem de lucrurile care ne sunt impuse. Și aici apare o mână care se aliniază cumva, poate un pic mai greu aflați veștile astăzi, însă Venus în Leu vă va face vizibili. Venus are legătură cu iubirea, stima de sine, Leul cu copiii, cu bucuria, cu copilul interior, vindecarea, pasiunea,
creativitatea, curajul, generozitatea. Cineva vă întinde o mână de ajutor astăzi să rezolvați niște lucruri, sau dacă are legătură cu relațiile voastre aici, s-ar putea să fiți nevoiți să depuneți un efort în a vă atinge scopul, efort care vă echilibrează pe foarte mulți dintre voi, iar pentru alții dintre voi aici mesajul este să îndepărtați tristețea, să înlăturați tristețea, să nu plângeți, să aveți o doză de optimism, așa cum are nebunul din tarot, că lucrurile se pot schimba și pentru voi. Eu am câteodată așa un nivel de ăsta de încredere oarbă, efectiv știu, nu știu cum să vă explic, nu mă îndoiesc, nu mă îndoiesc. Când ies din casă, câmpul electromagnetic, deci magnetismul, mă poartă fix așa cum trebuie, către ce trebuie, nu dau peste oameni care au ceva de împărțit cu mine, nu știu, se întâmplă niște lucruri. Când am și eu necazurile mele, parcă toți oamenii care au ceva de împărțit cu viața în general îmi ies în cale. Deci fix așa, dar am încredere, am o încredere oarbă. Sper să aibă sens ce vă spun. Emoție frumoasă astăzi, libertatea emoțională și moartea se transformă ceva, un unicorn. Ce interesant, vulnerabilitatea, în vulnerabilitatea voastră stă astăzi forța de a transforma situațiile pentru că aveți înțelepciune. Știți vorba capul plecat, sabia nu-l taie, poate undeva trebuie să lăsați de la voi, să nu reacționați într-o situație cu care vă confruntați astăzi, indiferent de care ar fi aceasta, pentru că fix acel moment, fix acel cadru va fi decisiv pentru starea voastră de astăzi, care duce către un viitor mai bun, adică duce practic către ziua de mâine care va fi optimistă, bună, veți fi liniștiți. Cărămidă peste cărămidă, ceva de genul acesta. Pentru alții dintre voi, o persoană dragă vouă, o persoană la care vă gândiți voi acum, care are un rol în viața voastră, se simte vulnerabilă, trece prin niște transformări și s-ar putea să vă ceară sfatul, pentru că sunteți înțelepți. Și aici avem renașterea curcubeului. Apare curcubeul, vedeți? De îndată ce aceste lacrimi se șterg, apare curcubeul, ca după ploaie, evident, și baloane. Numărul 24, înalta preoteasă și împăratul. Hai că îmi dau seama că în subconștientul meu acolo am totuși puterea să țin lucrurile sub control și că reușesc. Și faptul că am încredere în mine astăzi îmi dă mie și curaj și determinare și stăpânirea emoțiilor, a gândurilor pentru a rezolva tot ceea ce am de rezolvat. Fabulos! Așa zile să tot avem. Încredere. Încredere oarbă, exact ce am spus. 34. Divinul masculin și divinul feminin. Unde mergeți voi astăzi veți avea parte de cineva care vă susține. La serviciu veți colabora cu cei cu care colaborați în mod normal, zilnic, în rutina voastră și va fi totul în regulă. La nivel de relație de iubire, astăzi vă simțiți mai bine. La nivel de relație de iubire, astăzi, și dacă nu sunteți împreună și între voi a fost grozav, a fost acolo o trăire profundă și specială, persoana respectivă se conectează cu voi. Sunt foarte multe iubiri în planul fizic, oameni care se iubesc, care poate nu sunt împreună din diferite motive și cu toate astea ei se iubesc. Aceasta este cartea care exprimă ce am spus anterior. Sau cineva din familie. Și aici îmi întâlnesc ghizii, îngerii, cum vreți să le spuneți. Eu nu sunt așa concentrată pe îngeri, n-am fost niciodată, pentru că îmi spunea bunica mea, până la Dumnezeu te mănâncă sfinții, eu cred în divinitate și cam atât. Îngerii, din punctul meu de vedere, sunt formele noastre anterioare de viață, din alte
vremuri, forma noastră înainte de căderea în grație sau înainte de scăderea frecvenței până la cea în care ne aflăm astăzi. Și avem numărul 19, arcana soarelui. Prin liniște, prin faptul că vă simțiți vulnerabil, că poate, nu știu, vă cedați locul la coadă cuiva sau chestii de genul acesta mărunte, veți avea un mare câștig astăzi aici. Pentru alții dintre voi sunteți ajutați să încheiați o problemă, ceva ce aveați acolo pe suflet, era pe lista voastră de bifat și o faceți cu stoicism, o faceți cu desăvârșire, vă iese ceva astăzi. Vă iese ceva astăzi. Pentru unii dintre voi ora 19 poate fi importantă ora 7, la 12 noaptea, la ora 1, la ora 2, depinde acum, la ora 3. La semnalul următor va fi ora, ia să vedeți când vă uitați la ceas, odată așa, fără să căutați, nu știu, vreți să mâncați ceva și vă întrebați de ce vă este foame, cât e ceasul, vă uitați să vedeți ce se întâmpla în jurul vostru atunci. La nivel de relații avem 6 de monede, înaltul preot, împăratul și asul de spade. Vedeți? Cărțile lucrează împreună, energia când grăiește, grăiește. Important este să avem noi decodorul băgat în priză, să fim corect interconectați și să fim corect aliniați la câmpul de energie. Exact așa ne conectăm la câmpul de energie. Vedeți, din sufletul acestui personaj se duce în eter, da, în câmp, informația și informația îi întoarce liniște. Asta veți primi voi astăzi aici. Rezolvați ceva în relațiile voastre care vă restaurează echilibrul sau liniștea, pur și simplu. Vă liniștiți, întoarceți spatele necazurilor cu gândul că totul este bine. Este o bucurie aici. Pentru cei care sunteți singuri, intrați în contact cu cineva, vorbiți cu cineva care poate până acum v-a ignorat, însă acum vă privește în față. Ia uitați cum are ochii așa deschiși și ațintiți și vă aduce liniște în suflet acest lucru. Puteți cunoaște pe cineva, puteți vorbi cu cineva care vă dă un sfat bun în relații, vă dă un sfat bun despre ceea ce puteți să faceți voi în următoarea perioadă. Am avut o inflexiune a vocii care semăna cu engleza vorbită în Irlanda sau în Scoția, exact așa. Și e foarte interesant. Am canalizat energie de druid, m-am conectat fără să vreau, vedeți cum curge informația cu acele locuri. Poate aveți legătură cu Regatul Unit, uite că era și Moldova și Banatul și Regatul, cu un regat sau în împărăția voastră, în casa voastră, în viața voastră. Astăzi sau în următoarea perioadă puteți cunoaște pe cineva alături de care să domniți, alături de care să fiți respectat, alături de care să nu mai aveți năvală de emoții, în care să nu mai navigați prin ape care vă tulbură, care vă expun. Și aici aveam eliberare de emoții negative, o eliberare emoțională. Foarte interesant. Vești bune, puteți cunoaște pe cineva, puteți afla că cineva, poate la locul de muncă, vă place, poate fi un șef, poate fi cineva cu o funcție bună din alt departament, poate fi altcineva față de oamenii cu care lucrați în mod recurent, dar cineva a pus ochii pe voi. Pentru cei care sunteți căsătoriți, vă liniștiți, o sumă de bani vă intră în casă și aveți așa o încredere unul în celălalt astăzi. Pentru alții dintre voi, discutați aici, există și potențialul de separare pe cale amiabilă. Unii dintre voi faceți pace cu faptul că poate relația nu vă mai funcționează ca înainte, dar vă puteți elibera
ca și prieteni, cu loc de bună ziua. Există și acest potențial aici. Iar pentru alții dintre voi, astăzi partenerul vă dă dreptate, are încredere deplină în voi. Își pune, cum ar veni, viața în mâinile voastre, spune da, hai să facem ca tine. Pentru cei care sunteți separați aici, sabia, asul de spade, taie ceața, vă simțiți bine, vă ancorați așa în viața voastră pentru că sunteți într-o vibrație a împăratului, poate un pic masculină dacă sunteți doamne, și să aveți grijă pentru că asta înseamnă în conexiunea dintre voi doi că sunteți două energii masculine și trebuie să cedați undeva, trebuie să vă schimbați vibrația în energie feminină. Sau poate astăzi veți avea nevoie să fiți în energie masculină, să fiți mai hotărâte, să spuneți niște lucruri pe care în mod normal nu le spuneați de teamă. De teama de a nu fi iubit, de teama de a nu pierde conexiunea, contactul cu omul la care vă gândiți voi. Mulți oameni se complac, mulți oameni tac ca să fie bine, mulți oameni tac doar pentru ca să nu fie părăsiți. Ei, astăzi nu este acel cadru. Astăzi nu este vorba despre acea situație, ci fix opusul. Astăzi puteți spune niște lucruri care să vă echilibreze emoțional și care să vă aducă persoana la care vă gândiți voi mai aproape. Ce vești puteți afla cu asul de spade? 3 de cupe, vești care vă bucură. Dacă sunteți singuri, aflați că cineva este interesat de voi, va ajunge așa la ureche o informație că cineva vă place. Dacă sunteți într-o relație stabilă, după cum spuneam, vă bucurați. În sfârșit, nu știu, este ca și când de foarte multă vreme voi doreați să faceți ceva, dar primiți și voi o validare. Soțul, soția spune, este în regulă, ok, facem ca tine. Este bucurie în casa voastră acum, în relația voastră. Poate soțul, soția, partenerul, partenera a greșit, vă cere scuze. Astăzi este o vibrație bună. Sau poate această liniște evită o furtună dacă ne aliniem la ea. Prin această calmitate desăvârșită. Pentru cei care sunteți separați și pentru voi aici, niște vești se îndreaptă către voi. Niște vești, avem vești aici, dar sunt vești înțelepte. Aflați niște lucruri de la prieteni. Cineva se bucură, persoana aceasta se gândește la voi cu potențial de revenire pentru unii dintre voi sau se gândește la voi serios astăzi. Serios. Unii dintre ei conștientizează că ați fost o persoană corectă. Dacă ați avut discuții în această direcție, dacă cineva s-a îndoit de voi sau dacă voi v-ați îndoit de această persoană, cumva poate astăzi ajungeți la concluzia că nu aveați niciun motiv întemeiat să vă îndoiți. Ce spune împăratul? Eremitul. Voi singuri vă oferiți astăzi răspunsurile. Poate persoanele la care vă gândiți astăzi se retrag. Se retrag în căutarea înțelepciunii, se retrag în căutarea clarificării minții lor, se adună de pe drumuri și adună gândurile, devin serioși astăzi. Este o energie serioasă, să știți. Cei care sunteți singuri, poate fi cineva foarte tăcut în jurul vostru și tocmai de aceea aflați de la alții. Acea persoană poate fi timidă. Pentru cei care sunteți într-o relație stabilă, soțul, soția are niște preocupări sau se simte depășită de provocări și vă încredințează puterea, face predarea controlului, transferul de putere către voi astăzi și voi vă veți simți bine pentru că sunteți cei care puteți duce la bun sfârșit îndeletnicirile voastre, chestiunile de care vă ocupați împreună. Iar pentru cei care sunteți separați, aici omul la care vă gândiți voi cunoaște, caută să cunoască, vă înțelege, vă dă dreptate astăzi în sinea sa. Ce ne spune înaltul preot? 9 de monede. Și avem o mână, vedeți? Ca și la 6 de monede. Dacă sunteți singuri, aflați că cineva vă place. Veți afla. Această mână este ideea. Ajung la urechile mele veștile că cineva este atras de mine.
Dacă sunteți într-o relație, partenerul, partenera face predarea controlului către voi, vă validează, vă oferă votul lor de încredere să decideți voi, să luați voi hotărârile astăzi, pentru că voi puteți, pentru că voi aveți abilitatea de a o face astăzi și capacitatea. Iar pentru cei care sunteți separați, să știți că pentru foarte mulți dintre voi, persoana la care vă gândiți voi a aruncat mănușa în ring, a încetat să se mai certe, a încetat să mai opună rezistență. Are o doză de tristețe aici, este nostalgică, melancolică astăzi și foarte, foarte singură. Și se gândește în aceste momente de singurătate de ce s-a ajuns aici. Unii dintre ei se roagă, unii dintre ei s-au văzut singuri, unii dintre ei vor fericire. Fericirea lor sunteți voi. Doamne, ce-am de vorbesc ca scoțienii, ca irlandezii? 6 de monede. 6 de monede aduce spânzuratul, dar este un spânzurat care deja a trecut de proba răbdării, deja a căpătat înțelepciune, care este ajutat. Deci sunteți ajutați astăzi să ieșiți din blocaj, să faceți lucruri, să mișcați munții din loc cu puterea minții dacă doriți aceste lucruri. Aveți soluții. Dacă sunteți persoane singure, veți primi, după cum spuneam, niște vești care vă dau de gândit, dar aveți experiență să răspundeți acestora. Veți ști ce să faceți, veți ști dacă omul respectiv este potrivit pentru voi sau nu, tocmai pentru a nu-l face să sufere. Dacă sunteți într-o relație stabilă, spânzuratul aici spune partenerul tău se simte incapabil în acest moment, are o durere, are o preocupare și nu înseamnă că te lasă singur să te ocupi tu de toate, ci prin tăcere sau prin faptul că el este așa cum îl vezi tu acum, are încredere în tine să rezolvi tu sau are nevoie de ajutorul tău pentru că singur sau singură nu poate. Iar pentru cei care sunteți separați, vedeți aici cineva îngenunchiat. Persoana aceasta înțelege cât de deștepți sunteți și că ați avut un raționament foarte sănătos anterior. Conștientizează la rândul foarte multe lucruri și unii dintre ei vor să comunice. Unii dintre ei vor să vorbească. Să fiți cu băgare de seamă că unii dintre ei s-ar putea să dorească să vorbească, dar în termenii lor. Și încă o carte. Luna. Energia feminină va face astăzi curățenie energetică în toate cele. Pentru cei care sunteți singuri, persoana la care vă gândiți voi s-ar putea să aibă legătură cu trecutul vostru sau să o cunoașteți deja, sau s-ar putea să fie din apropierea casei voastre, de la serviciu, să o întâlniți în drumurile pe care le faceți zi de zi, să lucreze la magazinul pe care voi îl frecventați în mod recurent, treburi de genul acesta. Pentru cei care sunteți căsătoriți, după cum spuneam, soțul sau soția sau partenerul, partenera, dacă sunteți într-o relație care merită discutat aici, are niște apăsări. În primul rând s-ar putea să aibă o provocare cu sănătatea și să nu spună. În al doilea rând s-ar putea să aibă o stare emoțională joasă astăzi. Fie este preocupat, fie are o temere cumplită. Și tăcerea sa, de fapt, înseamnă că este vulnerabilă în acest moment această persoană și asta de la voi s-ar putea să stârnească o reacție. De ce nu faci, de ce nu vorbești, ce ai? Și în loc ar trebui să stârnească înțelegere. Când vedeți omul respectiv așa, să înțelegeți că ceva se petrece acolo și că are niște provocări pe care fie voi le puteți rezolva, fie voi puteți duce la bun sfârșit ceea ce aveți voi de făcut acolo, în timp ce această persoană se liniștește. Poate are migrene, poate are niște provocări. Vă descurcați astăzi unii dintre voi pe cont propriu sau descoperiți ce se petrece cu această persoană pentru că vă spune. Iar pentru cei care sunteți singuri aici, vulnerabilitatea vă vindecă.
Probabil că ați avut relații în care codependența era mare, în care unul dintre voi a avut un fel de a fi sau a avut o mentalitate la care nu a renunțat și este momentul să schimbați aceste lucruri. 18 merge către 19. Luna se transformă în soare. Pentru voi cei separați, vremuri mai bune vin aici. Pentru vindecarea voastră, racul acesta, care înseamnă trecutul meu, vine către mine, dar eu am capacitatea să mă descurc cu orice ar putea veni către mine acum. Stăpân pe mine fără să-mi fie teamă de ce vine. Unora dintre voi vă este teamă de oamenii de care sunteți separați, fie la propriu, fie că nu vă mai văd, fie aveți o teamă, o stare de anxietate astăzi, că nu știți nimic de ei. Veți afla. Aflați. Să vedem la relații ce mai putem afla. Claritate. Fecioara. Avem soarele în fecioară, Mercur în fecioară și 1, magicianul. Magicianul reprezintă Gemeni sau planeta Mercur. Mercur este guvernatorul fecioarei. Claritate care are legătură cu ceva ce eu nu văd. Morcovii sunt rădăcinoase, deci cresc în pământ. La suprafață este doar frunza. Ceva din ceea ce vedeți nu este fix așa și trebuie să mergeți în rădăcina problemei. Fie că sunteți singuri, să înțelegeți acolo niște lucruri care... sau să citiți printre rânduri, să citiți printre cuvinte, să încercați să deslușiți că cineva vă spune că vă place, dar nu așa, te plac, știi, vrei să ieșim la o cafea, ci mai subtil. Ochii mari deschiși și rațiunea la locul ei. Gândiți limpede pentru că magicianul, cineva vă manifestă, cineva vă dorește aici. Cei care sunteți căsătoriți, din nou, vedeți frunzele. La rădăcină aici este incapacitatea unui om de a se exprima. Și nu știm de ce. Are o provocare, are un nivel de stres, are... sau poate critică partenerul vostru. În critica aceea este neputința sa de a face ceva. Citiți printre rânduri și nu vă certați. Vedeți că lucrurile se rezolvă mai fin, mai subtil, mai psihologic. Iar pentru cei care sunteți separați, uite că un ochi este deschis, al vostru, al partenerului vostru, dar magicianul aici spune cu cât mai limpede gândiți, cu atât mai tare se curăță egregorul pe care l-ați construit împreună în relația voastră și cu atât mai repede veți primi claritate. Și avem semnul Fecioarei în opoziție Peștii sau o energie de foc aveți aici. Claritate în relații. Ce mesaje mai avem în relații? Fulgerul. Schimbare neașteptată, vești care te pot surprinde, surpriză, realizare, conștientizare. Ceva se dezvăluie în fața ochilor tăi și transformare. Transformare la nivel emoțional, claritate, armonie, deci o schimbare, ceva ce voi înțelegeți astăzi vă aduce o schimbare în viață. Sau descoperiți, vă șochează faptul că persoana de care voi v-ați despărțit se gândește la voi astăzi sau poate vorbește frumos de voi sau poate această persoană este singură acum și aflați că s-a izolat sau de ce s-a izolat, de ce a tăcut atât de mult timp. Aflați niște vești care vă surprind, dar care și transformă situația cumva așa cum v-ați dorit voi să fie. La nivel de plan emoțional avem 7 de monede, 8 de bâte, împărăteasa și 7 de cupe. Vreți să faceți o investiție, vreți să faceți o schimbare la locul de muncă, vreți să faceți ceva și tare grăbiți sunteți. Vreți ceva să se întâmple acum. Energia vă spune că nu se întâmplă nimic în acest moment pentru că fie alergați după mai mulți iepuri deodată și nu aveți cum să prindeți niciunul, fie nu vă este clar ce vreți să faceți. Și trebuie să vă ordonați mintea și să vă faceți o listă de priorități. Am de făcut și asta, și asta, și asta, și asta. Pot să fac și asta, și asta, și asta. Nu. Ai răbdare. Pentru că nu poți investi toată forța ta fizică, tot timpul tău, toată activitatea ta în tot ceea ce vrei tu deodată.
Împărăteasa este calmă. Împărăteasa știe că lucrurile se întâmplă pe rând și știe să aibă răbdare și știe când se întâmplă lucrurile. Pentru că aveți reușită, pentru că împărăteasa este Venus. Venus în Leu, care primește ceea ce îi se cuvine. 8 de bâte este o carte a săgetătorului. Rapid. Lucrurile se întâmplă rapid, dar trebuie să vedeți imaginea de ansamblu. Mă ocup întâi de asta și apoi de asta. Niște vești vin pentru voi aici, în zona financiară, ceva ce așteptați, în ce ați investit voi foarte mult timp, sau bani, sau așteptare. Ați așteptat acolo. Lucrurile se clarifică. Ce înseamnă 7 de cupe? 3 de monede. La serviciu, vești, vă preocupă serviciul, că nimic nu se întâmplă, așteptați să se întâmple. Să meargă lucrurile mai bine, vă necăjesc colegii, ceva de genul acesta. Liniștiți-vă că până la urmă se rezolvă lucrurile de la zi la zi, nu au rămas lucrurile nerezolvate de anul trecut. Vedeți cum e, dacă privim înapoi, ne amuzăm câteodată. Pentru alții dintre voi vreți să faceți ceva, niște bani rapid. Și puteți să faceți niște bani rapid. Depinde unde aveți casa leului, să știți. Puteți avea niște bani rapid aici. Regele de monede, da? Puteți avea niște bani rapid. Sau nu vă așteptați să primiți niște bani dintr-o dată. Apar niște bani pentru voi aici, apare o reușită la locul de muncă, apare o apreciere la locul de muncă, vă transferați, vă mutați, vă schimbați serviciul unii dintre voi. Dacă sunteți la pensie, cumva găsiți niște bani, primiți niște bani, vin în plic, vin niște bani pe care nu îi așteptați, chiar și pentru voi aici. Împărăteasa. 10 de bâte. Împărăteasa nu se consumă. De-aia nu reușiți. Vă consumați prea mult pentru niște gânduri, pentru niște idei. 7 de bâte. Vă consumați prea mult și aveți nevoie să ridicați doar asul de bâte. Să o luați în ordine. Să spuneți ce vreți, să vă trasați intenția și să luați lucrurile pe rând, pentru că se rezolvă. Aici mai au legătură cărțile cu o casă, cu arhitectură, mai au legătură cu niște instituții, mai au legătură cu un notariat, niște drumuri pe care le faceți, dar lucrurile se vor rezolva. Și în planul emoțional avem 10 de spade, asul de cupe, 5 de spade și pajul de bâte. Uite, în sufletul vostru așa, voi vă luptați singuri cu gândurile voastre, sunteți foarte stresați. Aveți impresia că lucrurile nu merg, aveți impresia că sunteți singuri pentru totdeauna, aveți impresia că faceți singuri în familie, în casă, lucrurile, pentru că partenera aici are niște provocări, fie nu se simte bine cu sănătatea, pentru că luna vorbește despre pești și peștii au legătură cu sistemul limfatic, deci cumva imunitatea le e scăzută, sunt foarte obosiți, fie nu aveți vești de la persoanele pe care le îndrăgiți și de care sunteți separați, însă asul de cupe spune vindecare și mișcare, acțiune, se întâmplă niște lucruri. Sunt 4 zile aici, 4 puncte, 4 săptămâni, un număr 4. Cifra destinului 4 vorbește despre a face lucrurile organizate, despre mult de muncă, despre rigiditate și despre a depune foarte mult efort. Veți putea să mișcați lucrurile, veți putea să aflați veștile pe care le doriți, veți putea sta de vorbă, dar înainte de toate trebuie să vă eliberați emoțional. Să nu fiți emoționali. Împăratul aici are totul sub control. 10 de spade, are 9 de bâte. Sunteți epuizați de rutina voastră, de tot ceea ce se întâmplă. Aveți un moment de saturație și vă înțeleg. Asta am și descărcat mai devreme din câmpul colectiv. Sufletele s-au săturat. Da, dar aveți și experiență să treceți peste. Dacă se întâmplă ceva acum, știți cum să rezolvați. 5 de spade, rota destinului. Nerăbdare, sunteți nerăbdători.
Nerăbdători, vă creați în mintea voastră scenarii, idei, vă gândiți când, cum se întâmplă lucrurile. Roata destinului spune când este momentul potrivit și se întâmplă pentru voi, este o confirmare. Asul de cupe aduce 7 de monede. Când, că m-am săturat. Am investit sau investiți în vindecarea voastră, investiți în iubire, nu în dezamăgire. Nu în trădare, nu vă mai gândiți la trădare, gândiți-vă la partea bună de acolo și aveți încredere că iese soarele și curcubeul. Pajul de bâte aduce îndrăgostiții. Când ne vedem, ne vedem. Ne vedem. Când vă vedeți, vă vedeți. Este o energie impulsivă, este o energie pasională și vi se spune ca împăratul, nu folosiți doar bâtele, toate elementele, câte puțin din toate, dați pe afară de iubire și ardeți de nerăbdare într-o privință. Liniștiți-vă pentru că altfel vă epuizați voi fizic. Avem cavalerul de monede, calm, liniștit, 9 de monede, pentru că puteți. Uite, tot asul de băte. Vreau să fac lucrurile și le veți face. Aveți o alegere aici de făcut. Pentru alții dintre voi, cineva simte reciproc pentru voi acest nivel de pasiune intensă. La nivel medical, vă vindecați de ceva, ați trecut printr-o condiție medicală care poate v-a pus la pat o perioadă sau pentru care n-ați avut voie să faceți efort, dar se rezolvă. Poate ați avut ceva provocări pe la stomac, vreo enteroviroză sau aveți provocări, vă descurcați, alții dintre voi migrene. Ia uite-l pe săracul om. Mai vreau pentru asul de cupe o carte, asul de monede. Se întâmplă lucrurile. Când? Acum se întâmplă lucrurile. Totul trebuie și merge în tandem, nu de avalma, nu de busna. Liniște, asta vi s-a și spus astăzi. Liniște, echilibru, radiază tu liniște și lucrurile ți se întâmplă, talismanele. O inimă plină, o bucurie. Acum, toamnă, vă eliberați de o povară. Uite, din nou morcovul. Căpătați claritate, vă eliberați de o povară în relațiile voastre și vă liniștiți sufletul. Sufletul. Nu este totul pierdut și oamenii la care vă gândiți voi nu se dau bătuți. Nu sunt ușor influențabili, să știți. Cineva simte același lucru pentru voi, exact cum simțiți voi. De 3 ori am confirmarea că simte și de 2 ori că nu trebuie să vă dați bătuți. Dar în ce sens nu trebuie să vă dați bătuți? Nu trebuie să vă lăsați prinși în capcana emoțiilor care dau pe afară, ci să vă păstrați calmul. Se transformă situația, da? Am văzut mai devreme transformare. Se umple inima, am 3 inimi. Aici, pentru unii dintre voi, s-ar putea cu ai voștri copii să aveți niște provocări medicale, ceva ce se întâmplă de foarte mult timp. Este o condiție aici care poate, nu știu, aveți copii imobilizați sau poate voi sunteți imobilizați și depindeți de cineva, vă veți simți mai bine, veți vedea niște rezultate și pentru ei. Aveți de luat o hotărâre care îi ajută pe copiii voștri, dar este nevoie de foarte multă răbdare aici și înțelegere față de aceștia. Sănătatea se reface. Speranță pentru sănătate se reface. Aici am o soră, o fiică, un copil sau cineva din neamul meu sau pe mama. Sănătate pentru mama. Vă e dor de mama, ați vrea să o ajutați pe mama sau aveți nevoie de ajutorul mamei sau al copilului sau al fraților și îl veți primi. Te iubesc. Am spus, cineva simte la fel ca voi. În câmp astăzi este reciprocitate. Legat de sănătatea voastră, trebuie să faceți ceva. Poate cineva ține regim aici. Inițialele sunt J și X. Un joc. Jucați un joc care are nevoie, uite, numărul 4. Am vorbit despre el mai devreme. De multă muncă.
multă muncă, multă seriozitate, multă perseverență și multă consecvență pentru banii altora, pentru contractele voastre, dar reușiți. Și avem 3 case karmice în astrologie, 4, 8 și împreună 12. 4 este casa karmei neamului, 8 este casa karmei voastre și 12 este casa colectivă, karmei din inconștientul colectiv, a generației din care facem parte, a umanității. În casa mea vin niște bani de la alții. În casa mea se întorc niște bani de la alții. În casa mea mă simt în siguranță. Cu niște bani de la alții rezolv casa mea, construiesc casa mea. Aici avem arhitecți, medici, aici avem constructori, aici avem echipă de meșteri care se ocupă. 48, 84, 12. Luna aprilie, un berbec, un taur, balanță, scorpion. Luna 8, leu, vărsător, fecioară, pești, pot fi aici. Și din nou ora 12. Deci, la jumătate de zi, sunteți la jumătate de zi. Poate acum că se schimbă sezonul, treburile înfloresc pentru voi, dar trebuie să eliminați ceva aici. E nevoie de schimbare. Eu zic în fiecare zi. Lucrurile se schimbă și trebuie să ne schimbăm și noi odată cu ele, să încercăm să ne deschidem din ce în ce mai mult mintea ca să înțelegem ce se întâmplă în jurul nostru. Și cam atât, dragii mei, pentru astăzi. Eu vă mulțumesc tare mult. Să aveți grijă la ochii voștri. Am văzut morcovul, beta-carotenul. Poate vedeți în ceață, aveți amețeli. Să aveți grijă la sănătatea voastră, să fiți bine și iubiți. Pe curând. Pa, pa!